bună și înțeleapta mea profesoară, mă închin în fața dumneavoastră și a bunătății dumneavoastră pentru calea cea dreaptă și luminoasă. Îmi amintesc prima zi când m-ați luat din mâna duioasă a mamei și m-ați condus pentru prima dată în clasă. Ați fost prima călăuză ca o rază de soare. Vă mulțumesc că ați clătit începutul omului din mine. Vă mulțumesc nespus de mult pentru munca dumneavoastră grea, dar nobilă. Doamna Nele, eu vă sunt foarte, foarte recunoscător pentru că ați fost o profesoară foarte bună și înțelegătoare. Lecțiile dumneavoastră au fost foarte interesante. Eu cred că sunteți cea mai bună profesoară din tot liceul. Vreau să vă mulțumesc pentru că ați fost profesoara mea în clasele primare și vreau să vă spun că ați fost cea mai bună profesoară și că îmi veți lipsi foarte mult în clasa a 5-a. Mulțumesc pentru timpul scurt petrecut împreună, pentru efortul și munca depusă, pentru răbdare și înțelegere. Vă mulțumesc pentru orele petrecute alături de colegii mei. Dumneavoastră ați fost cheia noastră spre înțelepciune. Vă mulțumesc mult! Doamna Nele, dumneavoastră sunteți o învățătoare bună, blândă și grijulie. Dumneavoastră sunteți pentru mine un exemplu de urmat. Vă mulțumim pentru dragostea față de cărți. Mulțumesc, doamnă profesor, că m-ați învățat multe lucruri și dumneavoastră sunteți una din cele mai bune profesori pe care le-am văzut. Doamna Nele mereu a fost bună, mereu a fost înțelegătoare și mereu a fost cu instinctele de a ne face ca să înțelegem orice subiect. Eu voi ține minte pe doamna Nele de faptul că ea a fost o profesoară într-atât de bună în care eu n-am mai întâlnit. Îi mulțumesc foarte mult doamnei Nele, fiindcă a reușit să ne învețe multe în toți acești ani școlari, fiindcă mereu a fost bună cu noi și mereu a vrut să ne învețe prin niște metode mai distractive. Doamna Nele, sunteți o doamnă frumoasă, elegantă, blândă, amabilă, înțelegătoare, sinceră și iubitoare. Sunteți o învățătoare cu spirit creativ, obiectivă, cu multă imaginație și cu mare dragoste față de meseria pe care o aveți. Vă mulțumesc pentru dragostea și grija pe care am simțit-o zi de zi, pentru primele, dar cele mai importante cunoștințe, pentru atitudinea și înțelegerea amabilă, pentru căldura pe care am primit-o de la dumneavoastră. Sunteți o persoană minunată. Vă respect enorm pentru tot ce ați făcut pentru mine. Mi-a plăcut să învăț în această clasă și vreau să învăț cu dumneavoastră și în clasa 5-a. Domnule, vă sunteți cea mai bună doamnă învățătoare. Mulțumesc că m-ați învățat aceștia 4 ani. Vă doresc multă sănătate. Eu vă voi ține minte ca pe o a doua mamă înțeleaptă și frumoasă. Ne-a învățat și ne-a iubit. Ne-a învățat să fim uniți. Venea mereu încântătoare să ne învețe să citim, să scriem și să socotim. Am descoperit treptat o femeie minunată, o prietenă pe cinste, o cred și o mamă devotată. Dragă doamnă profesoară, doresc să vă mulțumesc pentru tot ce mi-ați făcut pentru mine și m-ați ajutat să fiu cine sunt. Vă mulțumesc pentru efortul depus. Doamna Nele este o profesoară excelentă, o doamnă de o blândețe rară și o răbdare nemaipomenită. Ea mă încuraja mereu, spunându-mi că pot reuși orice, doar dacă muncesc. Ea mă mai dojenea, dar o făcea cu dragoste. Doamna Nele, vă mulțumesc foarte mult că ați avut încredere în mine și vreau să vă spun că am reușit numai datorită dumneavoastră. Vă doresc o generație nouă de copii, ascultători și deștepți. Mă bucur că am fost elevul dumneavoastră. În anii ce urmează, o să-mi aduc amintiri dragi și prețioase ce nu o să mai fie. Îmi aduc aminte cu cât drag ne predați, cu vocea voastră lină, voi ne explicați. M-ați ajutat unde nu înțelegeam, m-ați învățat ce e bine și ce e rău și de aceea aveți profundul meu respect. Mulțumesc! Doamna Nele, aceste flori sunt un mulțumesc pentru tot ce ați făcut dumneavoastră toți anii ăștia. În primul rând, bunătatea, înțelegerea și dragostea față de clasă, față de toți. Și aș vrea să vă doresc sănătate și ca elevii din clasa de anul viitor să fie harnici,
cuminți și buni. Doamna Neli, vă mulțumim că ne-ați fost alături în acești 4 ani și că ne-ați încurajat mereu. Mă simt norocoasă că sunteți prima mea învățătoare. Doamna Neli, sunteți cea mai blândă și grijulie profesoară. Vă țin minte pentru faptul că ați fost cea mai corectă și independentă personalitate din viața mea. Vă mulțumesc mult pentru dedicație și respect. Doamna Neli, vreau să vă mulțumesc pentru efortul depus în acești 4 ani. Voi sunteți frumoase și bune la inimă. Mereu veți rămâne în inimă și în gândul meu ca prima mea învățătoare, cea care m-a învățat să scriu și să citesc. Bună ziua, doamna Neli! Sunt Adrian, vă mai amintiți? Doamna Neli, vă mulțumesc din suflet că m-ați învățat atâtea lucruri. Ați avut răbdare și m-ați încurajat mereu. Mi-ați insuflat dragostea de carte. Vă mulțumesc încă o dată, vă doresc multă sănătate și vă cuprind cu drag. Doamna profesoară, când ne-ai stat de mână eram mici. 4 ani frumoși, am stat aici. Știm să scriem, să citim și prieteni buni să fim. Doamna profesoară, vă iubim. Doamna învățătoare, cât de răbdătoare. Ne-ați condus de mici prin alfabet. Din poveștile ne-ați cules povețe, fără să ascundeți vreun secret. Mulțumim mult pentru tot și vă iubim tare, tare. Stimata doamnă Neli, vă salut eu din Germania, fostul dumneavoastră elev, Dumitru. Eu vă doresc foarte multă sănătate și fericire cu clasa asta care vine acum, nouă, și vă mulțumesc pentru că m-ați învățat foarte multe lucruri. Eu vă doresc să aveți o viață frumoasă și fericire. La revedere! Bună ziua, doamna Neli! Vă mulțumesc pentru cunoștințele pe care le-am acumulat timp de 3 ani cât m-am aflat în Moldova. Mereu îmi voi aminti de dumneavoastră ca o profesoară minunată. Mi-amintesc cu drag momentele care învățam lucruri noi, astfel îmbogățindu-mi cunoștințele. Vă mulțumesc încă o dată, vă urez succese, la revedere! Doamna Neli, eu vă mulțumesc că m-ați ajutat unde n-am știut și vă doresc multă sănătate și să aveți o vacanță frumoasă și liniștită. Doamnele, pentru mine sunteți cea mai bună și cea mai blândă profesoară. M-ați ajutat unde nu știam, ați fost lângă mine mereu și de la mine pentru dumneavoastră. Thank you.